The author is one of my favorites from the whole Romanian literature, and this poem is one of his most famous poems, and it's a very beautiful one. So I chose it for this reason, because it's very popular in Romania, and also because I think it's very beautiful, and it kind of talks about like when you're not friends with someone anymore, or when you don't want to see that a person that you loved anymore, and about the feelings that you have from that. Te rog, yes. Aisel. Tu crezi ce a fost iubire adevărată? Eu cred ce a fost o scurtă nebunie. Dar ce anume a fost? Ce am vrut să fie? Noi nu vom ști o poată niciodată. A fost un vis trăit pe un țărm de mare. Un cântec trist adus din alte țare. De niște păsări albe calatoria. Pe albastru răzvărătit al altor mare. Un cântec trist adus de marinare. Sosiții de Boston, Norfolk. Și New York, un cântec trist, cel cântă ades pescare. Când pleacă în larg și nu se mai întorc. Și a fost refrenul unor triolete, cu care altdată un poet din nord, pe marginilie albului fiord, cerșea iubire blondelor cocete, a fost un vis, un vers, o melodie, ce n-am cântat o poată niciodată. Tu crezi că a fost iubire adevărată? Eu cred că a fost o scurtă nebunie. Perfect, Aisel! Deci, Carina, te rog, hai să vedem cum citești tu. Ok. Cele care pleacă, scrisă de Ion Minulescu. Tu crezi că a fost iubire adevărată? Eu cred că a fost o scurtă nebunie. Dar ce anume a fost, ce am vrut să fie, noi nu vom ști o poate niciodată. A fost un vis trăit pe un țărm de mare, un cântec trist adus din alte țări, de niște pasăre albe călătoare, pe albastrul răzvrătit al altor mări. Un cântec trist adus de marinarii sosiți din Boston, Norfolk și New York. Un cântec trist cel cântă ades pescarii când pleacă în larg și nu se mai întorc. Și a fost refrenul unor triolete, cu care altădată un poet din nord, pe marginile albului fiord, cerșea iubirea blondelor cochete. A fost un vis, un vers, o melodie, ce n-am cântat-o poate niciodată. Tu crezi că a fost iubirea adevărată? Eu cred că a fost o scurtă nebunie. Foarte frumos. Te rog, Iulșan. Ok. Eu, Minelosco, celei care pleacă. Tu crezi că a fost iubire adevărată? Eu cred că a fost o scurtă nebune. Dar ce anume a fost? Ce am vrut să fie? Noi nu vom ști o poate niciodată. A fost un vis trăit pe un țărm de mare. Un cântec trist adus din alte țări. De niște păsări albe călătoare. Right. Călătoare. Pe albastrul răzvărit al altor mari. Un cântec trist adus de mărenari. Sosis din Boston, Norfolk și New York. Un cântec trist cel cântă ades pescare. Când pleacam larg și nu se mai întorc. Și a fost refrenul unor triolete. Cu care au dat un poet din nord. Pe marginile albului fior. Cerșea iubirea blondelor cocete. A fost un vis, un vers, o melodie. Ce n-am cântat-o poate niciodată. Tu crezi că a fost iubirea adevărată? Eu cred că a fost o scurtă nebune.
Foarte bine, Gulșan. Thank you so much. Mulțumesc foarte mult.